Slăviți să fie Domnul! Învață-ne să ne rugăm! Iisus lucește ca un soare în cerul plin de heruvimi, dar parcă mai frumos îmi pare în grădina cu măslini. Aici, cuprins de amărăciune, cu sufletul mâhnit și frânt, stătea Iisus în rugăciune, căzut cu fața la pământ, ca miel, purtând păcatul lumii, de întristare copleșit în agonia rugăciunii, până la moarte s-a smerit. Aici e cheia biruinței, puterii întregii sale vieți, în stropii calzi ai suferinței, sunt zorii sfintei dimineți. Grădină binecuvântată, loc sfânt al rugii Ghețimani, tu ai rămas întunecată în bezna sutelor de nopți. Tu stai în noapte părăsită, creștinii azi nu te mai iubesc. Pe poarta-ți de măslini umbrită, puțini sunt cei ce mai pășesc. Azi rugăciunea e uitată, iar necredința-și face zid. Puterea ei nemăsurată în nepăsare o închid. De vrei să mergi, iubite suflet, la Golgota să-i te închini? De vrei să-i înțelegi iubirea, să treci întâi pe sub măslini? Cu Domnul tău în rugăciune să stai în fiecare zi. Învață totul lui ai spune, învață a te umili. Iisuse, veșnică lumină, în seara asta te chemăm, du-ne cu tine în grădină și învață-ne să ne rugăm. Amin.